Da, instalat, uf, Dumnezei mătii, româna e grea, că e grele românele să moară măs. Românele. Da, frate, e grele român. Hei, uite-i pe ăștia aici. Uitați aici. Stai, nu trece, hai mai bine, bă, vine mai întâi în zonă. Intrăm în zonă și după aia ne batem cu ei, înțelegi? Eu trebuie să-i dau. 100. Câțile. Aș da și el. Băga-mi ești, mamă, da. Bă, m-ai omorât din nou. Te cred. N-am ce face, stai așa. Hai că vin eu la voi acum. Andrei fugi pe ăla, n-am văzut. White ăla deasupra, da? Unde? Mort. Crezi că ăștia trag 50 minute. Unde mai este? În fața mea, trage pe tot. 20. Bă, tu aveai ceva heal-uri în zonă? Da. Ce aveai? Cred că intru pe alea de zonă. Materialele, carne, degeaba îi iau. Degeaba îi iau. Ia, unde-s fraieri ăștia, mă? Bă, ține-mă și pe mine, vine și ține-mă și pe mine, frate. Andrei, du-te ține, băieți, Hai un pic. Hai că nu. Dar unde ești? Sunt aici sus, adică lasă, nu mai mă ține că nu mă vede, nu se uită la mine, e ok. Da, de mine și nu ăla. Așa. Ah, Da, puteam ce să-mi fac pare mai că... Da, așa că calmeze pe asta. Calmez acum. Mamă, frate, ce copil distrus în morții, mă. Că te fac la mine, ești proști, copii proști. Ultimii copii distruși. Aia, ce să le faci, frate? Uite, slobos de aici, că nu mai am nici... Da.